pentru stângul lui Ionuț Stancu. Aproape 30 de metri de poartă. Greu de înscris de acolo. Gaev își dirigează în continuare zidul. 5 oameni în zid. Ionuț Stancu se apropie de minge, șutează destul de bine. Mingea sare din Gaev și Viorel Moldovan amendează această greșeală uriașă. 1-0 pentru Rapid. Moldovan, ca de obicei, omul potrivit, la locul potrivit. Un șut cu pământul al lui Stancu. Gaev gafează impardonabil și poate că Florin Marin regretă acum că nu l-a titularizat pe Cristi Munteanu. Este greu pentru un portar care nu mai joacă de atâta vreme, cum s-a întâmplat în cazul lui Gaev, să revină într-un derby. Viorel Moldovan, așa cum a profitat de greșeala lui Carlos în prima manșă din sferturile Cupei UEFA, profită și de această eroare și izbutește să înscrie. Inteligentă execuția lui Ionuț Stancu. O minge trasă nu foarte tare, în schimb o minge care a prins gazonul în fața portarului Gaev. Balonul este greu de controlat. Poate există și circunstanțe atenuante, totuși Rada bate această lovitură liberă. Boții nu reușește să câștige duelul. Moldovan 2-0. Dublă pentru veteranul Viorel Moldovan. Rapid lovește într-o perioadă în care Dinamo juca bine. Minutul 12 al reprizei a doua. prima dublă a lui Moldovan la Rapid. Norocoasă această combinație până la urmă, dar important este rezultatul. Este schimbat Pancu. Moldovan rămâne în continuare pe teren. Cine se grăbea să-l pensioneze pe Viorel Moldovan trebuie să se mai gândească după această dublă. Iată două goluri marcate de Viorel Moldovan împotriva fostei sale echipe. Moldovan practic a cunoscut consacrarea la Dinamo. Primul său club, cartonaș galben. Are un cartonaș galben. Timpul trece. 2-0 pentru Rapid. Iată acum pasa pentru Burdujan. Iese Gaev care îl doboară pe Burdujan și se dictează penalti. Decizie absolut justificată a arbitrului Fandă. Încă o greșeală a lui Gaev. Bielorusul s-a dus sanie, cum se spune în fotbal, pe iarba ură. Foarte bine Burdujan a reușit să ciupească mingea în fața lui Gaev și este ocazia pentru Daniel Niculae de a înscrie primul său gol în acest retur. Unul dintre principalii marcatori ai Rapidului în Cupa UEFA, cu 8 reușite. Daniel Niculae este față în față cu Gaev pentru un 3-0 care foarte probabil ar pune capăt derbiului. Daniel Niculae, Herbert Fandel se asigură că nu va intra niciun jucător în careu înainte ca Niculae să șuteze în balon. Un elan destul de scurt pe care și-l ia Daniel Niculae. Daniel Niculae bară gol, 3-0. Daniel Niculae, omul care a declarat că în ciuda ofertelor pe care le-a primit, în ciuda ofertelor pe care Rapid le-a primit pentru el, își dorește să rămână la club cel puțin până la terminarea contractului, adică încă 2 ani. Este al 4-lea gol pe care Daniel Niculae îl înscrie împotriva lui Dinamo. A marcat și în tur, dar atunci golul lui nu mai conta. Dinamo avea un avans uriaș. Dinamo a câștigat cu 5-2 în tur, acum este 3-0 pentru Rapid. Intră Emil Dică în locul lui Romeo Stancu.
Cu 11. Nu este combinația între Cătălin Munteanu și Alexa, ocazie de contraatac, o minge spre Burdujan. Iese Gaev, profită moldovan. Ce execuție a încercat. Din nou Gaev s-a pripit, putea să aștepte liniștit mingea în careu și să o prindă în brațe. O minge riscantă trimisă de Bărcăoan. Continuă să fie foarte concentrați jucătorii Rapidului moldovan.